Salut băieți, bine v-am regăsit la nou episod. După cum vedeți, sunt în porcăria asta plină cu soldați. Suntem pe partea a patra. Am reușit să iau București după ce am fost cucerit de greci. Aici polonezii s-au dus, Varșovia a fost luată. Să sper că mai pot rezista un pic, sau dacă e ceva să-și ducă soldații la mine, că iau cu plăcere. Și da, să vedem ce iese. Hai să iese pe pauză. Doar iau aici, că nici nu știu care sunt soldații mei. Și atac. Atac aici. Pe aici erau, gata. Poate că nu cred. Nu cred că atât de mult Tupeu să invadeze Elveția. Hai să mă face Franța s-a cam dus, ce să zic. Mare colonie, da? Da, o să fie luată, da. Fix ce vorbeam. Vor fi atacați de Italia, am văzut fix acum. Da, eu de aici, România. Uite, aici este ok. Este ok, îi invadez pe... Eu îi voi invada pe aici. Trebuie să-mi găsesc soldați. Dacă este să mai pun câțiva. Nu dați-mi-le până cât timp mai trăiți. Aici sunt foarte mulți soldați, prea mulți de fapt. Dar nu înțeleg, de ce Japonia n-a primit măcar pe restul insulei? Cred că ăștia ajută Manciuco. Da, Manciuco sigur ne ajută. Da, eu îmi iau acum tot teritoriul. Haide iar să selectez. Nu, mi-am uit. Nu cred că mi-am uit. Hopa! Iote! Am venit și eu ăsta. Nu mai am soldați deloc? Divisions. Let's take it back. What? Deci vom câștiga. Am aici pe cineva. Hai să atac aici. Deci da, acum cred că se va încheia al doilea război mondial, că germanii se predau toți. Asta o luat la început, da. Franța va fi dusă. Dar și mai avem și Spania, Italia și Germania. Au ambele mulți teritoriu. Da. Da, acum Albania. Da, mai și Grecia a fost ocupată de Australia. Deci Australia e aici jos de tot.
Am aici o insuliță. Am aici capanoa pâine. Și ei s-au dus până aici și au luat Grecia. Nu mă așteptam. Ce fac ăștia aici? Mi-am nevoie neapărat de soldați. Și când zic neapărat, zic neapărat. Franța. Băi, știi ce? Așa, acum chiar aș vrea să declar război pe ăștia. Aici, uite, toată Africa e de partea. Chiar că toată Africa. Da, am uitat complet că e Portugalia aici. Portugalia e cu viață. Aici îmi vreau teritoriul înapoi. Dar eu mi-am cu atacul. Ok. Și mi-am tot teritoriul acum înapoi. Italia n-am văzut așa de mare. Libia s-a dus. O avem. Italia când o să fie dată afară din Africa, Liberia e independentă. Nici nu știam că e independentă. Dacă a făcut. Au declarat ăștia război pe mine? Nu. Deci să fim gata că Ungaria mă va ataca sigur. Asta e clar. Good. Oh, Polonia mă mire că mai rezistă. Franța, Schimbaș. Spania pe mine, ce poziția aici. Rezistă tânhar. Belgia și Olanda, da, Germania s-a dus. Da, am câștigat războiul ăsta, e clar. Hai să iau asta înapoi și acum mai sunt aici. Stai, voi putea să iau. Deci iau de lumea, sunt aliat cu Rusia, Free American Empire. Wow. Ok. Au imperiul ăștia. Să sperăm că vom câștiga războiul. Unde mi-e ăla? Un soldat. Un soldat. Vreau. Soldatul meu frumos. Și... Ai. Nu du-te de aici. Chiar că mă uitam complet. Aici Armor Import va merge. Da, aici am împărția. Asta ce? Da, o să... Ia. Democratic. Eu vreau să țin democrație. Dar asta nu vreau. Unde mi-e soldatul ăla magic? Nu, ți-ai pe aici, cred, nu? Deci... Chinozul să fie ăla.
Nici nu mai merge bine. Nation francez. Ok, acolo este. Asta e what? Da, nation francez. Și-au schimbat numele ăștia. Am accent aici, și mai bune. Hopa, dă câșnici. Ce ai ăștia? Vor să mă invadeze, asta e clar. Da, aici... Doamne ferește. Iugoslavia, luat aici un pic. Ok. Aici... Da. Gata, se atacă. Nu e bun. Care simțiți? Ajutați-mă! Că aici doar stau. Nu mai merge aici. Am capitan ca la Kiev? Nu știu cum s-am spus. Ce? Nici măcar nu scuițe. Aici sunt. În Iugoslavia foarte mulți. Dar n-am nimic. Hai să... Hai să încerc să o iau pe aici. Nu mi-a luat radio. Da. Aici e Slovacia. N-am primit nimic. Ia aici. Mă mir că doar ce înainte de la război. Ia Portugalia rezistă și... Ia, dar totuși cred că Belgia rezistă bine și în Europa. Vedem cum se Franța nu prea... mă luat aici înapoi. Dar bă, stai, rezistă ok. Câștigăm! Opa! Cine ne ajută? Care ne ajută? Care ne ajută? Ne ajută careva. Dar nu știu care ne ajută. E teamă. Da, Spania s-a dus. Bine. Unde mai e Spania? Vom câștiga războiul, asta e clar. Că... stai. Atacă liniștit acolo. Tu? Pe nea asta, te ajută. Ok, atacă. Nea o să Da, nu mă lasă. Da, Ungaria ajută mult Germania. Armenia mai s-a legat, da. Da, acum nu se mai mișcă așa de timp, pentru că sunt foarte mulți soldați care răbesc jocul. Polonia acum e în viață, stai, care ajută? Rușii sunt. Nu, și chinezii. Hai să-mi salvez, că aici nu mai
Não vreau să fac acum o prostie să îmi închid. Nu este în hârtie, dar să faci ceva. Uite! Stai că e pe pauză. Așa. Ia. Aici. Aici e Republica Spaniolă. Și acolo. Da. Aici e Nation Française și înseamnă națiunea franceză, cred. Sau țara franceză. Da. Oh, nu! Bravo, mă, Bulgaria. Vai țin ucis. Aici Croația e luată complet de Italia. Te pup și te pup, mersi. Am nevoie de soldați, neapărat, vreau soldații... Tu anul, cred că l-ai știut tu rămân, că se plimba pe acolo. Nu, nenea meu, unde e aici? Ok. Mai au aici ajutor. Și aici merge... nu sunt invadați încă. Nu, Danemarca în schimb. Hai să și un comandant să le dau aici la Franția. De ce? Păi, știi ce? Nu, asta e nada bine, nada bine. Ia-te și dăm aici. Câștigăm, asta e clar. Ia bă, dar mă întreb ce teritorii voi primi. Ia, ce se mai întâmplă? Ia, în Asia e ceva special? Nu, cred, n-are ce să fie. Da. Aici. Ok, ia, s-au schimbat. Confederated States of America. Da, ia-te mă, s-au dus pașii, au tăiat în două. Acum la Ungari să fiu atent. Nu pot trece de ei. Da, n-am manpower. Ia, haideți să vedem ce pot face cu asta. Una. Ia. Ăștia, haideți să... Nu vreau să trage, vreau să atacați zona de aici, aici. Asta e... Nation Française et direct. Mamă, deci nu cred. Au luat... Da, la Roma. Băi! Care băi de rog pe Napoleon? Asta nu e asta e scrită.
și vă da și de nevermind, Australia. De băi grecilor, de ce te-a să vă întoarceți? Da, au luat Naples, nu știu cum se zice. Voi vă rog frumos, ajutați-mă. Pentru că iar voi fi cucerit. De fapt nu cred. Sper să mai fie soră în spate. Iar hai să mai faci ceva de equipment effort. Iar cred că acum aș fi gata și pentru partea a patra. Da, până acum câștigăm războiul, al doilea război mondial. Și da, de-abia aștept să filmez și partea a cincea. Hai, ne vom vedea mâine, partea a cincea. Peace!